Numele. Garcea. Prenumele. Garcea. Păi cum, doamne, te numești Garcea? Ce ai, mă, ești bâlbâit? Ce ai? Garcea, atât. Garcea și mai cum? Și mai vesel, și mai trist. Și mai aspru, și mai nehotărât, înțelegi? Ridică mâna dreaptă. Din câte încercări? Jur să spun adevărul și numai adevărul. Să mor tu. Cine-i prost să te creadă, mă? Tu trebuie să spui asta, Hai. jură, hai. Jur să clocească cucul de la șapcă, să-mi cadă părul de pe pulan, să n-apuc să ajung general dacă... Ce zici? Matare acolo. Repetă după mine. Ce vorbești, bă? Ce, eu sunt repetent ca tine, bă? Jur să spun adevărul și numai adevărul. Să așa, ce zici, matare? Și să nu ascund nimic din ce știu. Păi la cât știu eu și să vreau să ascund ceva și n-am ce.